Și bine v-am găsit la un nou episod din niște jocuri pe care am să le postez azi, dar fără internet. Hai să dăm din nou. Hai. Sper că mi se aude vocea, să nu fie prea tare. Astăzi o să filmăm Snowboard Master. Știi ceva? Ia să opresc eu muzica. Așa. Snowboard Master. Oh, fuck. Am apăsat pe ceva ce nu trebuie. Revenim. Așa. Da, nu, mai bine lăsați. Punem asta aici. Da. Eu am terminat asta. Ia, ce-mi zice aici? Nu vreau să joc cu Monica. Eu vreau un snowboard nou. Trebuie 7000. Hai să facem și 7000 dacă tot. Hai să vă arăt tot jocul. Că eu l-am terminat. Unde? Aha, hai că stă. Perfect. Go. Știu, sunt puțin cam răgușit. Hai, 3, 2, 1, go. Ui. Yeah, man. Ce-mi plac mișcările noi. Mai low. Fuck. Damn. Am încercat acolo să fac un front flip. Ui, nu, din nou am sărit praf. Praf prost. Pe aici, așa, perfect. Să nu mai sărim prost, ai stat toată faza. Așa. Dacă luăm fulgerea ne dă bani. Da, și o iau foarte greu. Hop. Așa, perfect. Hai, sper să iau fulgerul, full. Și dă câte 10 bănuți la fiecare. Haide. Ui. Hai să nu dăm PT. Perfect. Ui. Am câștigat. Da, din câte vedeți este 8. Este 9 fără 10. E dimineață, practic. Am zis că de-abia ce m-am trezit. Hai, frate, să postez un video frumos. Ieri am postat Clash Royale, astăzi vom posta asta. Mâine vom posta altceva. Să vedem ce jocuri mai avem pe acolo. LOL unde am picat. Ui, fac scor. Hehe. Perfect. Hai să-l dăm PT. Nu fac PT. Dar nu înțeleg ce e aia PT. Dar în fine, dacă luați cercurile astea de jos, vă dă bani, care nu scor. Vă dă scor. Hai bă. Da, și eu acum am luat chestia asta. Cu care fac scor. Mă duc mai repede la finish. Ești ușor am ajuns la finish. Ui. Am intrat picioarele în pământ, lăr. Da, până rezolv eu problema cu asta o să filmăm doar 15 minute. Maximum. Nu știu de ce sau ce s-a întâmplat. Hai. Ui. Așa, du-te. Ui, mamă ce-am zburat. Hai încercă și altă mișcare. Ho. Perfect, m-am căzut la fix. Fac, am ratat rampa aia cea mare. Perfect. Luăm și bănuții. Că ne este câțiva bănuți în plus. Perfect. Dăm boostulică pe aici. Cum vreau să iau chestia asta. Boostul ăsta. Ui. Ce se învârte el acolo. Hai să sărim și aici. Am sărit cam prost, dar hai. Behind. Oh, PT. I hate PT.
Hai să mai încă un PT. Că vreau să fac scor. Fac, n-am luat chestia aia, boostul. Nu știu ce mișcări sunt astea, dar văd că îmi dă mult scor. Hai. Hai că nu mai avem mult. Și pe ultima dată un backflip, un front flip și tot front flip. Am câștigat. Ia să vedem ce am făcut. Am făcut bani pentru snowboard. Am făcut 1000, perfect. 1500 trebuie la asta. Fire. Nu, hai să luăm de asta. No, fuck, damn. No. Yes, așa. Noi am fost la level 2, hai level 3. Da. Hai, 3, 2, 1. Nu știu de ce m-a pus să aleg o femeie, dar nu fi, hai. Ia, văd că se mișcă mai repede asta. Da, mereu femeile au fost mai agile, dacă mă înțelegeți. Au fost și sunt agile. Perfect. Hai, ia și bustulică ăsta. Oh, ce bine a picat. Dar n-a picat bine asta. Lol. Ca să luăm puțin de bustulică. Mă, parcă n-am făcut mapa asta. Parcă, să zic. Nu o fac, chiar am sărit strâmb. Asta e. Uite, măcar mai avem încă un bustulic aici. Fac, trebuia să sar încolo. Asta e. Soartă. Acum o să avem mai mult timp de sărituri de-astea. Mici. Wow, asta a fost mare. Perfect. Nu din nou piti. Așa, perfect. Am câștigat. Nu-i cine știe ce joc. Hai, next. V-am mai zis eu că mi-am luat un spinner nou. Da, mi-am luat încă unul. Celălalt era un verde foarte deschis și mi-am luat unul alb. Da, și vreau să mai încep să fac promovare pentru acel băiat care v-am făcut la episodul trecut, promovare. A încercat și el să apuce de YouTube, dar nu știu ce a făcut acolo, ce episoade a postat, că eu i-am făcut contul, că el nu știa. Și am dat un cont mai vechi, de al un prieten. Că nu-l mai folosește și am zis, de ce să nu folosească ăsta? Și să joacă, postează, dar nu sunt sigur că a postat ceva până acum. În fine, o să caut și eu la el și hai, să nu uitați de like. Da, eu nu vreau să fiu ca toți youtuberii să zic că într-una like. Eu vreau să stăm câți mai mulți abonați. La 100 de abonați o să fac turul camerei. La 20 de abonați am să fac încearcă să nu râzi. Și la 30 încearcă să nu plângi. Și mai dați-mi sugestii pentru jocuri. Eu am câteva jocuri, dar nu sunt cine știe ce. Hai, asta e ultima rundă, da? 3, 2, 1, hai, go. Ui, fac asta mereu la început ca să primesc bostulică de ăsta. Nu, trebuia să piși pe aia altă. Fac. În fine, hai. Hai acum să facem slalom. Fac pe ăla, nu l-a luat. Băi, la viteză mare eu nu controlez snowboard-ul ăsta. Lol. Mor. What? Fuck, m-a respins. Din gardul ăla.
No. Dă-te, mă, depărtează-te de gardul ăla. Așa. Hai și ho. Femeia asta e extremă și nebună. Hai, bă, ținte, așa, perfect. Hop. Hop. Și ultimul backflip. Next. Da, se fac bani ușor. L-am terminat foarte repede într-o zi. Bine, nu l-am terminat, n-am luat toate caracterele, dar am terminat toate fucking mapele astea de căcat. No, am luat perfect. Perfect. Așa s-a făcut ăla. Haide, ia ăla, bravo. Nu, dar tot în cheia 3 mă duc. Cheia 3 nesuferit. În fine. Bine, am scăpat de data asta. No, din nou. Fuck. Dar și-am luat perfect. No, du-te. Perfect. PT. I hate the PT. Haide. Behind. Oh, fuck. Hai, sper să pice bine. Yeah. Pune picioare pe pământ. Ui. Nu, PT la sfârșit. Really? Nigga. Surprise, motherfucker. Da, și cam atât cu acest episod. Mulțumesc pentru vizionare. Și v-am zis cât mai mulți abonați. Hai, salut, vă pup.